scapă concentrarea, faci foarte bine, ai talent. Acum hai să încercăm altceva. Vrei cumva să pozezi și tu, nu-i așa? Freeze! Ziua de lucru s-a terminat aici în supermarket și toți clienții au plecat. Eu unghiile mi le-am terminat și sunt mândră de ele. N-ai vrea să le petreci pe fesele